Ce mai pădure frumoasă. Stâna din Șesuri, moștenirea lui Chitără. Mișto, nu? Bate vântul. Primăvara. Frumos, nu? Priviți ceva inedit, omul mai emuță. Cred că e un urmaș al lui Tarzan. Băi, nu se poate așa ceva. Imposibil. Poate deveni periculos oare? Tot ce se poate. Să-l filmăm. Ia uite, privește prin copaci. Cât de periculos poate fi această creatură. L-am pierdut pentru o vreme. Fim atent să ne simtă. Ia uite, apare. Fim atent să nu ne vadă. Poate deveni oare periculos? Ce face? Miroasă? Marchează teritoriul. Marchează teritoriul. Deci că marchează teritoriul. Se poate să fie mai mulți. Să-l urmărim încet, ne poate vedea. E foarte aproape de noi. Vine spre mine. Oh, m-a văzut.